Avem un șef care o să vă convingă de asta. Daniel Erbărescu este alături de noi acum, la România Frumoasă. Iar măsuța este deja pregătită. Bună seara! Bună seara, bun venit! Bine v-am găsit! Bine ai venit, Daniel! Mulțumesc! Aici e locul tău. Mulțumesc! Ce avem aici? Uite, miere, că tocmai am vorbit despre miere. Avem câteva ingrediente, mai exact 7 ingrediente de bază. Pentru a face acest desert, eu l-am numit desert energizant Daniele. Mi se mai spune și Daniele. Așa. Arată ca niște trufe. Arată, într-adevăr, arată ca niște trufe. Sunt ca niște biluțe date prin cacao. Da. Cei care nu suportă să consume cacao sau nu le place cacao pot da acest amestec, această compoziție, se mai poate da și prin nucă de cocos. Așa. Sau prin fulgi de ovăz, sau prin pulbere de biscuit, prin orice altceva. Cele 7 ingrediente sunt ingredientele de bază pentru acest desert, numai că spre sfârșit se pot adăuga și alte ingrediente, cum ar fi fulgi de ovăz, fulgi de orz sau orice altceva, în funcție de metabolismul și plăcerea celui care dorește să consume. Adică aici e ciocolată pură înăuntru? Nu este ciocolată. Poți să tai una să văd ce e în ea? Da, vă rog. Cu ce? Cu lingura aia? Eu zic să o iei frumos cu mânuța și să o desfaci direct. Păi nu cred că pot să o desfac. Hai să vedem ce e în ea, că sunt curioasă de nu mai pot. Oricum, ideea este că e no baking, da? Deci fără cuptor, fără nimic. Fără coacere, fără preparat termic. Astea de aici sunt în ea, nu? Exact. O să fac curăț, dar nu pot. Avem nucă măcinată, biscuit dulce, natural, măcinat. Avem stafide, sâmburi de semințe de floare soarelui netratate, crude, pulbere de ghimbir, miere și la sfârșit cacao sau nucă de cocos sau altceva, cum am spus. Eu deja l-am întâlnit pe toate astea, să știi. Desertul este foarte simplu, aduce un aport energetic foarte mare. Este foarte util pentru cei care au un efort fizic de-a lungul zilei sau un efort intelectual, pentru că aduce un plus de energie. Însă și prin faptul că este natural și toate ingredientele au rolul lor în acest... E bun pentru copii? Este foarte bun pentru primul copii. Rând pentru copii. Pe atunci mari, ca noi. Este foarte bun pentru copii. Să vă întrebați, doamnelor și domnilor, de ce am revenit aici lângă Daniel. Nu pot să vă spun cum miroase combinația de ghimbir cu cacao. Ați văzut așadar că avem multe momente astăzi dedicate zilei de 1 iunie, zilei copiilor. Andra se înfructă. Hai să vedem ce mai e. Lăsați-mă pe mine lângă dulciuri să rezolvă. Să știți că până acum am plimbat prin tot studioul cu dulciurile astea. Toată lumea mănâncă. În momentul ăsta îmi pare rău că nu puteți să-i vedeți pe colegii din spatele camerelor. Am ajuns la 2 și la 1, sunt fantastice. Fantastice. Dar încă o dată, ce facem dacă cineva nu poate să mănânce prea multă cacao, de exemplu? Pentru că mă gândesc că nu e neapărat bine să-i dai unui copil atât de multă cacao. Ce faci? Sunt copii cărora le place cacao. Copilor le place, dar nu e neapărat bună. Cei care nu suportă cacao, păi nu, dar dacă le dai cacao, se fac, știi? Le putem da prin altceva, prin fulgi de porumb făcut pulbere, prin biscuite făcut pulbere, exact cum e pesmetul. Așa cum se dă prin cacao, tot așa le putem da și prin altceva. Avem variante, nucă de cocos, coajă de portocală amestecată cu diverse ingrediente. Variantele sunt nenumărate. Mulțumesc tare mult și pentru că suntem cu toții copii aici în studio. Eu o să-mi continui drumul și o să împart desertul acesta minunat. Mulțumim tare mult! Și eu vă mulțumesc foarte mult!